Ça c'est toute la vie chrétienne. Lucrul acesta reprezintă toată viața creștină, întreaga viață creștină. Comme vous savez, donc Evagre aussi disait Cum que o știți, Evagri o spunea de asemenea, la prière c'est apothesis noimaton, c'est le rejet de tout concept. rugăciunea este respingerea tuturor conceptelor, tuturor ideilor. La prière, même quand on dit la prière de Jésus, rugăciunea, chiar când spune rugăciunea lui Isus, c'est une sorte d'instrument dans la prière de Jésus, este un instrument sacré puisque c'est l'invocation du nom de Jésus. Rugăciunea este un fel de instrument, un instrument sfânt pentru că invocăm numele lui Mântuitorului, mais qui a pour but d'expulser toute pensée, dar care are ca scop de a expulza orice gând, pour nous concentrer sur la présence de Jésus derrière son nom. Ca să ne concentrăm asupra prezenței lui Isus, lui Hristos, în spatele numelui Său. Et donc l'effort dans la prière consiste justement, dès qu'on en a conscience, à repousser les pensées pour revenir à l'attention sur les mots de la prière. Deci, efortul în rugăciune consistă în a alunga aceste gânduri pentru a reveni la conținutul non pas cultiver des pensées abstraites et des belles pensées sur Dieu, sur le paradis. Rugăciunea nu înseamnă a cultiva gânduri frumoase despre Dumnezeu, despre rai. Mais c'est un travail laborieux, mais qui est justement efficace. Este o muncă într-adevăr laborioasă, grea și eficace. Pour repousser les pensées. Ca să respingem gândurile. Et laisser présent en nous simplement le nom de Jésus. Și să lăsăm prezent în noi doar numele lui Isus. Donc ça c'est un travail ardu. Este o muncă grea, nevoioasă. C'est pour ça que l'Église nous aide par d'autres activités spirituelles. Biserica ne ajută cu alte activități duhovnicești, spirituale. C'est plus facile d'être attentif à lire l'Écriture, à lire une vie de saint, que d'être attentif à la prière de Jésus. Este mult mai ușor să fii atent când citești o viață de sfinți sau Scriptura decât atunci când spui rugăciunea lui Isus. C'est pour ça que nous, dans notre prière dans la cellule, de aceea în rugăciunea noastră din chilie, on prépare avant de dire la prière de Jésus pendant de longues heures. Pregătim înainte de a spune rugăciunea lui Isus. Par la lecture de l'Écriture sainte. Ne pregătim înainte de a spune rugăciunea lui Isus pentru mai multe ore prin citirea Sfintei Scripturi et la lecture du Vie des Saints du jour. Și prin citirea vieții sfinților zile respective. Pour exercer notre esprit à l'attention. Ca să ne exersăm spiritul, intelectul, sufletul către atenție. Donc toute la vie spirituelle consiste dans la nipsis, la sobriété spirituelle. Toată lupta duhovnicească consistă în nipsis, în trezvie. Mais là, c'est tout un parcours qui peut durer toute une vie. Este un parcurs care poate să dureze toată întreaga viață. Mais c'est enthousiasmant. Da, e un lucru entuziasmant.